Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Bun, ia uitați ce priveliște aici, dar nu am venit pentru priveliște. Câteodată, pe lângă rezolvare de probleme, mai trebuie să facem și mentenanță. Și așa că astăzi vom face mentenanță la frâna electromagnetică. Deci avem motorul aici și frâna electromagnetică, da? El, de exemplu, când suntem în port, se setează pe automat tensiunea, care să o avem pe parâme, iar din această frână electromagnetică le ține. Avem și varianta care se ține și pe manual. Dacă le ține pe manual, se strânge frâna manuală, dar de obicei le ținem pe automat. Depinde de comandant în special. Bun. Ce avem noi aici? Ia să vedem. Dacă vedeți, pentru o inspecție, ca să vedem air gap-ul, ca să vedem toleranța frânei, da? Să vedem cât de tocită este, normal se poate verifica pe aici, sunt 3 puncte, pe aici și pe jos. Dar după cum vedeți, este cam dificil, pentru că întotdeauna șuruburile astea sunt greu de scos și așa. Noi ce vom face? Vom scoate toate șuruburile astea, da? Și vom da capacul jos. Oricum, cam asta facem și de obicei, pentru că trebuie să verificăm și frâna înăuntru cum arată. Dacă este ok, dacă nu este ok, dacă este crăpată. Am să vă arăt în partea altă mai bine, pentru că deja am dat un capac jos. Ca să nu vă țin cu... Astăzi l-am pe asistentul meu, domnul Talo. Hello! Ok, vedeți aici, capacul este dat jos. În caz de eliberare de urgență, pentru că se întâmplă în port, de exemplu, dacă se arde bobina, da? Asta este bobina, da? Dacă cumva se arde aia, frâna este, acum este acționată. Noi, în caz de urgență, teoretic ar trebui să scoatem astea două șuruburi și eliberăm frâna cu un imbus. Dar, după cum vedeți, și șuruburile astea sunt duse. Așa că vorbim de o navă cu experiență și așa că luăm în considerare că vom da capacul jos. Aici sunt imbusuri, da? Sunt două imbusuri, unul este aici și unul este pe partea asta la altă. Astea două se strâng în așa fel încât distanța asta de aici să se ducă. Deci frâna când merge, uite, hai să facem un test ca să vedeți. Ia, Mr. Talo, you can push the button. Ia să vedeți cum o atrage. Brake. Switch on. Vedeți? Deci, când frâna electromagnetică este activată, atrage partea asta de metal și eliberează. Ok, push and keep. Acum, ia uite, acum putem să rotim cu mâna motorul, da? Release. Acum nu. Motorul este înfrânat. Bun, ce vom face noi? Acum, o să strângem șuruburile astea ca să apropiem placa aceasta, să o apropiem de bobină și vom scoate discul. În cazul în care toleranțele e asta, să vedeți aici, deci toleranța aici se măsoară cu lera sau, da? Aici se măsoară. Inspecția asta se face odată la 3 luni. Ultima dată a fost făcută pe data de 28 aprilie. Aici suntem la M6. Deci dacă avem o toleranță, suntem la mooring winch, o toleranță de maximum 1,8 ne trebuie, da? 1,8 mm și minimum 0,6 mm. Dacă noi atingem valoarea asta de 1,8 mm, în prima fază vom întoarce brake flange, cred că disc de frânare, nu? Brake flange, da. Discul de frână. Bun, discul de frână, să-i spunem. Ăsta, vedeți, aici are o buză, da?
Asta are o buză aici. În cazul în care atingem toleranța maximă, noi trebuie să doar îl luăm și îl întoarcem și îl punem înapoi. Și verificăm iară toleranța cât avem aici. Dacă suntem în grafic. Dacă nu suntem în grafic, va trebui să schimbăm discul de frână. Dacă suntem în grafic și la următoarea mentenanță discul este deja schimbat, da? Nu mai avem ce întoarce, atunci va trebui să schimbăm ambele. Și discul de frână și flanșa asta. Bun. Haideți să vedeți cam ce am face în cazul de emergency brake release. Asta înseamnă eliberare de urgență a frânei. Deci se strâng. Am mai văzut pe o navă, nu le-au mai ținut vinciurile, deoarece cineva a ajustat toleranța asta de aici, a ajustat-o din șuruburii. Așa ceva nu se face. Șuruburile astea, după ce ai terminat mentenanța, se întorc la maxim. Trebuie să stea deschise la maxim. Switch off power. Ok. Și acum trebuie strânse astea până se va mișca singur. Bineînțeles, le strângem pe amândouă. Hai că vine acum să mă ajute. Ok, aici suntem la final. Acum învață și el odată cu voi, pentru că nu știe cum să se facă. Bun. Acesta este strâns acum. Asta e eliberarea frânei. Vedeți? Motorul se învârte lejer. Hai acum să scoatem flanșa asta de aici. Dacă vă uitați, pe partea asta e tocită, da? Dar pe noi nu ne deranjează lucrul ăsta, atât timp cât este în regulă, fără crăpături, fără nimic, da? În cazul în care încă suntem în toleranța admisă, nu întoarcem pe partea altă. O să verificăm după aia și toleranța, doar am desfăcut ca să vedeți. Și ăsta e discul de frână. Ne uităm dacă are crăpături. Dacă e ciupit pe undeva, arată ok. Verificăm aici și flanșa asta o avem și pe asta de rezervă în cazul în care dacă o schimbăm și flanșa asta și discul de frână și tot nu suntem în toleranțe, atunci trebuie să schimbăm și flanșa aceasta. Bineînțeles, avem părți de rezervă, avem și frână electromagnetică. Practic, între frână și flanșa aceasta sunt arcuri, sunt foarte multe arcuri. Da? Noi putem să-i dăm drumul și la asta. Avem cu astea două șuruburi, da? Alea care le-am strâns pentru frâna de urgență. Cu astea două, dacă le scoatem, putem ajunge la frână electromagnetică, care și pe ea la rândul ei putem să o scoatem. Dar nu vom face asta. Frâna arată bine. O vom monta la loc acum. Vedeți că asta motorul se învârte ușor cu mâna și e dita mai ardughie aici. Ok. Acum punem flanșa asta la loc. Bun.
Aici, hai să vă arăt, a făcut o greșeală. De ce? Pentru că, nici el dacă nu știe, aici avem șuruburile de urgență. Astea trebuie să fie în drept cu șuruburile astea, că altfel, în caz de urgență, noi nu vom putea să-i dăm drumul repede la vinci. Deci, o întoarcem. These holes for the emergency release have to be like this, okay? Because you must be able to. Okay. Hai să o strângem, să dăm drumul la frână și să măsurăm și toleranța. Era bine dacă o făceam înainte, pare știam dacă o schimbam sau nu, dar nu-i nimica. De-aia suntem aici să ne facem de cap. O contează ordinea de strângere, că nu este chiuloasă de motor. Ok, acum ce facem? Eliberăm frâna. Da? Maximum, but together. Astea e bine să le facem împreună, să le dăm drumul, la fel să le și strângem, pentru că după aia este mai greu. Bun. Vedeți, acum șurubul nu mai este, nu știu dacă se vede, dar it's out, da? Ok. Hai să măsurăm toleranța cu leră sau nu, cum se numește asta? Just keep it. Deci ultima toleranță am avut-o 1,55. 1,55, 1,55 în 3 puncte, da? So last was 155. You can put 1.6. Deci punem 1,6, să vedem dacă ne intră acum. Plecăm de acolo, ca să nu... cel mai simplu. Nu? 1.5. E bine să o acționăm de câteva ori. Mr. Talo? Be careful, I will just... Yeah. O acționăm ca să se așeze. Și de aici doar frâna. Ok. Oprim. Aia check. One point? 1.5. 1.5, ok. 1,5. Deci ne intră la fix. Vedeți că într-o parte intră, într-o parte nu intră, dar aici a intrat. Deci, depinde cum se așează și discul ăsta când de-aia e bine să o acționezi. Deci 1,5. Da? Deci avem 1, 3 și 2, da? 1,5.
Nu știu cum am măsurat înainte, dar adesea se întâmplă să-ți dea alte măsurători. Deci avem 1,5, 1,5, 1,5. Bun. Vedeți, astăzi suntem în 17 iulie. Deci mai avem până la 1,8, nu? Suntem la 1,5. Nu e nevoie să o întoarcem. Acum ce mai rămâne de făcut? Îi punem capacul, strângem. Atenție la astea, când le strângeți după ce puneți capacul, nu strângeți prea tare. Da? Bănuiesc că frâna asta se aplică și pentru cei care sunt la uscat, cei care nu navigă, la motoare unde au nevoie de frână electromagnetică. Hai să-i dăm puțin drumul. Ăsta este un motor cu 3 viteze, 3 înainte, 3 înapoi. Mr. Talo, can you help me with the... Ok. Știe băiatul ce are de făcut. O să începem viteza 1, viteza 2 și viteza 3. Viteza 1. Asta e viteza 1, viteza 2 și viteza 3. Frână. Vedeți? Tot progresiv ăia. Bun. Cam asta e. El când, de obicei băieții, când trebuie să, acum este decuplat, da? Nu se mișcă parâma. Dar când vor să se miște, deci trebuie să mergem cu ăsta să ne intre în așa fel în ghidul ăsta aici. Bun, se schimbă asta. Așa, ca idee așa, să vedeți pe ce e vorba. Și acum se mișcă cu totul. Scoatem și cam ăla e. Puncte de comandă avem local și remote. Avem tocmai în partea cealaltă un remote și mai avem și pe partea cealaltă. Pentru că la manevre depinde pe care ești, pe babord sau pe tribord. În partea asta este tribordul. Hai să mergem până acolo. Ele sunt acoperite acum, că e cel mai ok să le protejăm așa. Vedeți, aici este o cușcă făcută. Aici sunt controlerele pentru toate vinciurile care sunt aici. Și în cazul în care se rupe vreo parâmă, Doamne ferește, cușca asta sperăm să îi protejeze pe băieți la manevre. Teoretic, da, ar trebui să-i protejeze. Da, n-ai de unde să știi. Personal am fost lovit de o parâmă și nu e plăcut deloc. M-am trezit la undeva pe la spital. Bun, sper că v-a plăcut, sper să vă fie de folos și toate cele bune și să auzim numai de bine! Hello.